FACIF, Feminist and Queer International Film Festival, a venit mai întâi ca gând atunci când am fost la Tel Aviv invitat să fac parte din juriul filmelor documentare în 2012, dacă mi-amintesc bine, și am fost și invitată cu un scurtmetraj în acest festival. Mi-a plăcut foarte mult cum era organizat. Ăsta e motivul pentru care mi-am dorit foarte tare să vină și Iair în acest festival și să facă și el parte din juriul nostru. E un exemplu foarte bun, Târgu Fest, pentru noi și mi-am spus, practic, dacă în alte părți se poate, de ce nu și la noi? Și am zis, hai să încercăm. Eram în sufragerie, pe podea și încercam să conturăm primele câteva idei. Eu și Hermina, art directorul festivalului. Și practic, având contact în mod constant cu ideea de voluntariat și ideea de a lupta cumva pentru drepturile LGBT în România prin voluntariat, am spus că cunoaștem prea mulți oameni care ar putea să ne ajute cu chestia asta, de ce să nu încercăm cu toată lumea? Și practic ne-am strâns un grup de prieteni și am început să facem acest festival. Mă așteptam să mă simt foarte obosit pe parcursul festivalului, atât am muncit înaintea lui, dar pur și simplu a fost o bucurie și m-am bucurat în fiecare zi, la fiecare proiecție și mă bucur că au venit oameni și abia așteptăm să începem ediția a doua. Reprezentarea feminismului, a problematicilor feministe și a celor queer în artele spectacolului, ca să spun așa, în România e destul de redusă. Nu există, în afară de festivalul Next, eu nu mai știu un festival care să aibă o secțiune consistentă dedicată acestor tematici, pentru că în această fază în care suntem noi în ce privește conștientizarea dimensiunilor feministe și queer, e foarte important să ai un festival care să aibă în mod exclusiv această tematică, un festival care să-și asume într-un fel activist, nu doar artistic, misiunea de a vorbi despre astfel de lucruri, fără încercarea de a le plasa într-un context exclusiv artistic, un context care să le nege dimensiunea activistă în ultimă instanță. Are cea mai mare rată de fertilitate la adolescente din Europa. Discriminarea împotriva persoanelor cu HIV-SIDA este foarte puternică. Am putut vedea asta în reacții la cazul Segarcea din noiembrie 2014, de exemplu. Există, la fel, o rată foarte mare de violență împotriva femeilor în România, care se reflectă și în planul sexualității. Există o mare discriminare a persoanelor LGBT și toate chestiile astea sunt lucruri despre care educația sexuală poate să vorbească și pe care poate să le corecteze. Frauen este un film documentar care vorbește despre viața femeilor din una dintre cele mai bogate țări din Europa, Germania, și una dintre cele mai sărace, România. Am lucrat într-o agenție de publicitate în care erau foarte mulți bărbați și cam după vreo 2 luni de lucrat acolo, când au început să apară efectiv rezultatele muncii mele, toți au fost foarte surprinși. Uite, chiar poate. Adică e ceva mai mult decât un corp. Am vrut să sunt prietenă cu o jurnalistă nemțoaică care este editora unei reviste feministe și împreună cu ea am vrut să facem un proiect comun, așa, româno-german. Și, de fapt, voiam să facem un clip de educație sexuală în germană, pentru că mă ocup și cu educație sexuală, dar până la urmă
a devenit un film despre femei din România și din Germania. Și atunci am încercat să mă gândesc un pic la lucrurile care sunt universal valabile oriunde ești, dar și la lucrurile care sunt diferite de la femeie la femeie în funcție de lucruri ca etnia, orientarea sexuală, clasa socială. Diversitatea tematică era destul de interesantă în sensul că filmele erau grupate pe feministe și queer și evident unele care puteau fi interpretate în ambele grile și mie mi s-a părut interesant, văzându-le pe toate, să am un fel de secțiune transversală prin oferta de filme pe aceste teme care se fac acum. We are the Gender Birth Kit. It's an educational package about gender sexual diversity, and we just gave a lecture at the festival. Yeah, you can see that indeed people are interested in it and are working with it themselves, and it actually makes the discussion even better because the workshop that we give is usually for high school kids, 15-year-olds, and so that's a whole different dynamic. So it's really nice when you have people that are actually indeed well thought out, you know, have their own opinions and can talk to you on a different level. Pentru mine cred că e important să învățăm ce nevoi are publicul momentan. Practic, prima ediție este ediția de test și este modul prin care ne dăm seama ce e bine și ce nu e bine și așteptările mele sunt ca publicul să vină, în primul rând să vină, pentru că filmele, prin selecția făcută, vorbesc de la sine. Nu e nevoie de neapărat de Q&A-uri și de discuții. În plus, foarte multe dintre filmele selectate în festival vorbesc de la sine. Started like the festival over here in Bucharest, very small, but we grew up, and I think it could be over here as well, you know. We just celebrated 10 years this June. It's 10 days event, hundreds of movies, guests from abroad, and it's during Pride Week. So it's really a huge international event because only in the Pride we have 200,000 tourists during this time in Tel Aviv, and of course few of them are coming to watch movies. So you could really hear international languages, different languages in the cinema. I think they did some really interesting and edgy selection. Even for older festival like me, it's sometimes a little bit more edgy. I think there is amazing crew over here, very dedicated and very good volunteers that really passionate about the festival. And I think this is like the most important thing for the beginning. And now we need to think how to create the people that live in Bucharest to be more interested in the festival, and how the international community will be supporting this festival. Mă bucur foarte mult că avem sprijinul 5 al ambasadelor și mai ales sprijinul comunității LGBT. Am făcut evenimente înaintea festivalului prin care am reușit să strângem bani pentru a ne putea desfășura, pentru a avea ce vedeți în spate, pentru a avea cafea și tot ce se întâmplă, pentru ca lucrurile să se miște cât de cât în perioada festivalului.
filmul care primește mențiune specială este Brother-in-Law. Brother-in-law is rewarded. السلام عليكم. عطني قارو مالبورو قارو جواز. لا غرمزية جيتي لي. عندي الغمة راهي في قلبي، مانيش مليحة مع علي. Marele premiu e dat unui film care ne-a plăcut foarte mult și ne-a amuzat. Nu e asta motivația juriului, eu voi citi. Dar l-am văzut și toți am fost de acord că e interesant faptul că nu încearcă să fie grav. Adică e un film cu o problemă profundă și excentrică, dar nu e neapărat conștient de importanța lui. Adică nu încearcă să facă lucrurile sobre. Se numește Technical Difficulties of Intimacy. Exact al filmului nostru este Open Up to Me, deschidere către mine, da? Și motivația noastră este următoarea. Filmul propune o perspectivă complexă și umană asupra vieții unei femei transgender, confruntând în același timp spectatorul cu un personaj feminist puternic care refuză să fie o victimă. Adresându-și mesajul unei audiențe largi, regizorul reușește să spargă stereotipurile și să dezvăluie spectatorului unicitatea personajului. Deci filmul lui finlandez Open to Me. Mä olin 10 vuotta sujuvaa kaksoiselämää. Mä kaipasin kosketusta, mutta kukaan ei voinut koskettaa mua. Jos sä haluat miehen, hanki sellainen. Sami Suutari. Maaritmajantien. Voinko mä soittaa sulle? Soita. Mä alkanut epäillä, että sulla on rakastajatar tai jotain.